Bine ai venit! Dacă tocmai ai primit aparatul de piezochirurgie Variosurg 4 optic de la NSK, acest video este ghidul tău pentru instalare și utilizare corectă. În loc să pierzi timp cu instrucțiuni greu de urmărit, îți arătăm tot ce conține cutia, te ghidăm pas cu pas cum să montezi toate accesoriile și cum să setezi dispozitivul. Fie că ești la prima utilizare sau doar vrei să verifici dacă ai montat totul corect, rămâi alături de noi. Să începem cu unboxing-ul kitului Variosurg 4 optic. În cutie găsim ghidul rapid de instalare, caseta de sterilizare. În caseta de sterilizare găsim indicații pentru piesa de mână. Este foarte important să nu încercăm să desprindem piesa de mână din cablu, așa cum observăm în poza de aici, deoarece acestea se sterilizează împreună. Piesa de mână LED cu cablul de 2 metri, cheie pentru vârfuri, suport pentru vârfuri și sistemele de prindere pentru furtunul piesei de mână și tubul de irigare, stand pentru piesa de mână, cablu de alimentare, suportul pentru soluția de răcire, manualul de utilizare pentru echipament și pentru piesa de mână, 6 vârfuri pentru Variosurg 4, SG3, SG5, SG6D, SG7D, SG11 și HSG11. 3 tuburi de irigare, unitatea centrală, pedala multifuncțională wireless, ce vine cu suport pentru picior și 3 baterii alcaline AAA. După ce toate componentele au fost scoase din cutie, urmează montajul și configurarea. Procesul este ușor de urmat, cu pași simpli și intuitivi. Începem cu pedala wireless. Aceasta este alimentată cu 3 baterii AAA ce se introduc aici. Apoi închidem capacul până când indicatorul se aliniază cu simbolul lacătului închis. Suportul de pedală se introduce foarte ușor în zona de aici. Continuăm cu montarea suportului pentru lichidul de răcire. Ne asigurăm că indicatorul de pe suport se aliniază corect cu orificiul din unitate, apoi îl fixăm rapid, fără efort. Urmează conectarea cablului micromotorului la unitatea principală. Aliniem bulina roșie a conectorului în partea superioară și îl fixăm printr-o apăsare ușoară. Acum că piesa este fixată corect, o putem plasa în suportul dedicat. Deschidem pompa prin rotirea manetei capacului la 180 de grade în sensul acelor de ceasornic. Acum vom monta recipientul cu lichidul de răcire și tubul de irigare. Introducem segmentul special al tubului de irigare prevăzut cu 2 delimitări laterale. Plasăm tubul în interior și ne asigurăm că delimitările rămân în afara carcasei. Închidem pompa în sensul invers a celor de ceasornic, 180 de grade. Blocăm temporar fluxul de ser între recipient și pompă, fie cu clemă, fie cu sistemul integrat al tubului. Apoi, introducem capătul ascuțit în recipientul cu ser fiziologic. Pasul următor este să deschidem capacul superior pentru aerisire și apoi deblocăm tubul pentru a permite curgerea lichidului. Celălalt capăt al tubului se fixează în extensia metalică a piesei de mână. La final, atașăm cele 6 suporturi pentru tub, mai întâi pe cablul micromotorului, apoi pe tubul de irigare pentru stabilitate și poziționare corectă. Montăm și cablul de alimentare și fiziodispenserul este complet montat și pregătit pentru configurare. Trecem acum la panoul de control al unității Variosurg 4 optic. Ecranul este complet tactil, iar butoanele sunt intuitive și ușor de folosit chiar și în timpul unei intervenții. Acum să trecem rapid prin butoanele de pe display și să vedem ce face fiecare. Primul buton, butonul Mode de aici, permite selectarea modului de operare. Avem 3 moduri de operare: Perio, Endo și Surgery. Butonul Power permite setarea nivelului de putere. Pentru Perio avem intervalul între 5 și 100%. Pentru Endo avem același interval între 5 și 100%. Pentru chirurgie avem intervalul între 10 și 150%. Următorul buton este Program.
Acesta permite alegerea unui program presetat pentru tipul de intervenție dorit. Programele disponibile pentru chirurgie sunt de la 1 la 5. Programele disponibile pentru endo sunt 6 și 7, iar programele disponibile pentru perio sunt 8 și 9. Butonul Memory salvează setările preferate pentru utilizări viitoare rapide. De exemplu, putem seta mod, număr program, nivel putere irigare, nivel iluminare și altele. Butonul Burst ne permite să tăiem un os dens sau să îl utilizăm în sinus lift. Această funcție este disponibilă numai în modul chirurgie. Dacă deasupra simbolului surg de aici nu ne apare niciun număr, înseamnă că funcția este dezactivată. Altfel, pentru Burst avem 3 nivele. Burst 1 cu frecvență de 10 Hz, Burst 2 cu frecvență de 30 de Hz și Burst 3 cu frecvență de 60 de Hz. Butonul Cleaning de aici pornește programul automat de precurățare al piesei de mână. Butonul Coolant reglează nivelul de debit pentru soluția de răcire pentru piesa de mână. Butonul Light ajustează lumina LED a piesei de mână pentru vizibilitate optimă. Butonul Settings accesează setările avansate ale unității. Pentru accesare trebuie să apăsăm cel puțin 2 secunde. Pentru a valida o opțiune, apăsăm pe butonul de aici. Pentru a ne întoarce meniul anterior, apăsăm pe butonul de aici. Pentru conectarea pedalei wireless la unitate, trebuie să ținem apăsat butonul de setări timp de cel puțin 2 secunde. Pe ecran va apărea mesajul BLE Set. Apăsăm apoi butonul de validare aflat chiar sub cel de setări. Observăm că ne apare pe display mesajul FC, Foot Control. Validăm încă o dată și acum observăm simbolul de Bluetooth și simbolul de pedală care licăresc intermitent. Și acum ținem apăsat pe 3 butoane ale pedalei, cel din dreapta sus, stânga sus și butonul principal al pedalei. Așteptăm cel puțin 10 secunde pentru conectare și apoi primim confirmarea pe display. Butonul mare activează vibrația vârfului piezo. Butonul mov crește nivelul de irigare. Butonul central schimbă programul activ, iar butonul verde activează modul Burst. VarioSurg 4 optic de la NSK este un aparat puternic și versatil, dar eficiența sa depinde de modul în care îl folosești. Urmează pașii din instalare, folosește funcțiile inteligente și personalizează setările pentru rezultate optime. Dacă ți-a fost util acest video, vezi și celelalte ghiduri pentru aparatura NSK. Succes în intervențiile tale! Pe curând!